Lasă-l. Lasă-l, Sony, lasă-l. Lasă-l. Lasă-l, lasă-l. Lasă frisbiu. Lasă-l. Bravo. Așteaptă, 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 așteaptă. Lasă-l. Bravo, mamă. Așa, nu mă pe mine să mă asculti. Lasă-l. Lasă-l. Sony, lasă-l. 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 Sony. Șed. Șed. Sony. Nu, șezi. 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 Fundul jos. Șezi, Sony. Nu. Nu. Stai, mă, că nu-ți stai capul, ține că-ți capul drept. Deci, uite-te. Nu-ți face nimic. Îl dă lui Moni. Nu. Unde-i frisbiu? Unde-i frisbiu? Ia frisbiu, Sony! Ia frisbiu! Și frică. Da. Sunt aloiule. Dă-mi-l, dă-mi-l. Sony, Sony. Lasă-l. Sony. Dă la mama. Dă la mama, Sony. Dă la mama. Lasă-l. Sony. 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 Lasă-l! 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 Ei, ascultă și pe Moni. De ce nu mă asculți? Culcat. Culcat. Mort. Mort. Bravo. Nu-i mort, nu-i mort, zi mort. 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 Așa, bravo. Bravo, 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 bravo. Ce apucături sunt astea? Nu-l strica, nu-l strica, vezi că-l strici. Lasă-l. La locul tău. Bravo, mamă.